Cititorule, nu-mi privi chipul prin oglinda cu secundelor, nici zâmbetul prin efemera clipă. Nu-mi privi regretul picurat din lacrimile amare. Întoarce-ți privirea de la mâinile obosite în așteptare și pleacă-ți ochii atunci când îmi zărești buzele arse de vântul stârnit odată cu trecerea timpului. Privește-mi sufletul, dincolo de neputințele vieții. Privește-mi bucuria ce se naște în adâncul lui, ori de câte ori îl mângâi cu privirea, citind cuvintele înflorite să-ți bucure clipa.